Bună ziua! Vă prezentăm AppBlocks Demo Kit de la Tibo, bazat pe automatul programabil modular cu LCD. Ceea ce este nou în acest moment este faptul că automatul poate fi programat vizual, fără cod, într-o aplicație în browser. AppBlocks Demo Kit include, pe lângă automatul programabil, dotat cu interfață RS485, Viegand Reader, interfață PVM, chiar și modul Wi-Fi. Avem doi senzori Modbus, avem un cititor Viegand pentru carduri RFID, LED-uri, butoane pentru dezvoltarea diverselor aplicații. Aplicația instalată în acest moment poate fi configurată dintr-un meniu din partea de jos cu 4 butoane. Primul buton citește temperatura și umiditatea de la senzorul Modbus și iluminarea. Vedem cum scade la 199 lux, 90, iar acum iluminăm 1620. Un alt buton, al treilea pe interfață, trimite, folosind cele 4 butoane, trimite PVM la cele 3 LED-uri de sus RGB și avem diverse intensități până la 100%, la maxim, și reducem până la 0. Un al treilea buton citește de pe Viegand cardurile RFID, le vedem aici, le scanează după ce apăsăm pe butonul MD și le memorează, iar ulterior fiecare card are câte o acțiune. Primul card aprinde LED-ul verde prin intermediul releului, al doilea îl aprinde pe cel roșu, iar al treilea le stinge pe toate. În perioada următoare vă așteptăm la cursurile noastre de programare online. Dați subscribe canalului pentru a fi la curent cu ultimele noutăți. Platforma de programare appblocks.io include tutoriale, exemple și vom verifica de data aceasta un exemplu prin care se citesc senzorii Modbus și se afișează pe un dashboard într-o pagină web. Acesta este proiectul alcătuit din blocuri de cod. Aici vedem hardware-ul, automatul programabil despre care am vorbit și putem încerca acest proiect. Moment în care se deschide în platforma de programare. Așa arată automatul. Aici, în partea stângă, sunt disponibile diverse module. Spre exemplu, acest modul este interfața RS485 conectată la un senzor. Sunt disponibile diverse facilități, de exemplu un web server, partea de citire a senzorilor Modbus și chiar și un LCD, foarte ușor configurabil. Iar în ultimul tab vedem chiar aplicația pe care am vizualizat-o mai devreme. Fiecare bloc de cod are o funcție. De exemplu, acest bloc divide cu 10 valoarea obținută pentru valoarea obținută în variabila Modbus de la senzorul de temperatură și mai departe o tipărește la consolă. Vă mulțumim și vă așteptăm!